Dragii mei urmăritori, dacă ați observat în familia voastră, vă simțiți agitată, da? Și nu vă simțiți bine, că aveți cumnat sau cumnată care din partea lor vine un negativ asupra ta, chiar și să șezi la o masă și aveți privirea lui și întotdeauna îți faci pe ascuns niște probleme, niște vorbe și din cauza asta te sfădești în casă, nu vrei să faci rău, nu vrei să spui ceva, da? Și de multe ori ai tăcut, dar și merge mai greu și mai greu și omul ăsta nu se lasă de tine, vrea să-ți facă rău și se poartă ca când nici nu au făcut nimic, da, să râde, glumește, dar tu dintr-o parte vezi că pe ascuns ceva faci, privirea lui, gândul lui, convorbirea lui și din partea lui tare mult ai suferit și vrei să pui o protecție și vrei să întorci ură și dușmănie care ai din partea la dușmanul tău, vrei să întorci înapoi. E o poză la persoană dată, la cumnatul tău sau la cumnata ta. Adu acasă și leagă cu ață neagră și spune așa, și îmi dorești nici și îți chică ție. În timp de 3-9 zile să ai tu lucrul acela care ne-ai dorit nie. Dacă ne-ai dorit bine, bine să vezi. Dar dacă ne-ai dorit rău, în timp de 3-9 zile, să ai rău acesta care ne-ai trimis nie. Și a doua zi să o dai foc. Cu Marte, așa să ard tot rău care merge asupra mea și să am o protecție. Ia că cuvintele astea trebuie să le spui când să arde poza la persoană dată. Și să vezi cum să ai o protecție pe un timp scurt, nu pe mult timp. Și dacă ai observat că n-ai trai din partea la neamul tău și dacă vezi că se încurcă în familia ta, te distrug, spun niște cuvinte, fac pe ascuns niște lucruri, da? Mai apelezi ca să-ți spun pe viitor și trebuie să faci ca să ai o protecție pe viață, tu, copiii tăi și familia ta. Apelați!